ziua, sunt Liviu Popescu și vă prezint analiza zilnică a pieței de astăzi, 13 septembrie, aici la ufxmarkets.com. Bursa de valori din SUA a închis pe verde ziua de tranzacționare, în urma deciziei Curții Germane de a aproba fondul de salvare. Toate privirile sunt ațintite pe întâlnirea Fed de astăzi. Noul iPhone 11 a fost lansat și acțiunile Apple au crescut cu 1,4%. Facebook a crescut de asemenea cu 7,7%. Dow Jones a înregistrat o creștere de 0,42%, S&P de 0,61%, iar Nasdaq de 0,52%. Dow Jones rămâne bullish cât timp se tranzacționează peste nivelul de suport de 13.300. Nasdaq rămâne de asemenea bullish peste pragul de 2.780. Dolarul american s-a depreciat față de majoritatea valutelor înainte de întâlnirea de astăzi a Rezervei Federale, pentru că există speculații că se vor cumpăra obligațiuni pentru a relansa economia. Investitorii cred că Banca Centrală SUA va anunța QE3. Indicatorul cererile de ajutor de șomaj este estimat în continuare la 0,25%. Este probabil ca raportul FOMC privind previziunile economice să includă și previziunile legate de inflație și creșterea economică. În curând se va ține conferința de presă FOMC. Pe piața mărfurilor, aurul a rămas aproape neschimbat, închizând la $1.731 per uncie, după ce crescuse la $1.747, neputând însă să se mențină la acest nivel. Cât timp este tranzacționat peste nivelul de suport de $1.718, tendința rămâne bullish. Dacă trece de nivelul de rezistență de $1.747, putea ajunge la până la $1.755. TTI-ul a închis la $96,8 per baril, după ce raportul Inventories a arătat o creștere neașteptată. Tendința rămâne bullish cât timp este tranzacționat peste nivelul de suport de $96,4. Dacă nivelul de rezistență de $97,3 este străpuns, valoarea ar putea ajunge la $98. Euro s-a apreciat față de dolar la cea mai mare valoare din ultimele 4 luni, la nivelul de 1,2935, după ce Curtea Constituțională din Germania a aprobat fondul de salvare și a impus un plafon de $245 de miliarde, ceea ce a dus la o mai mare cerere a monedei euro. Euro-dolar rămâne bullish peste nivelul de suport de 1,2870. Ultima valoare 1,2915. Lira sterlină s-a apreciat față de dolar la cel mai puternic nivel din mai după publicarea ultimelor date macroeconomice. Perechea rămâne bullish peste nivelul de 1,6040. Dacă perechea nu străpunge nivelul de rezistență, ar putea reveni la 1,5940. Ultima valoare 1,6110. Dolarul canadian a scăzut de la cea mai mare valoare din ultimele 13 luni față de dolarul american în condiții de supravânzare. Dolar canadian rămâne bearish cât timp se tranzacționează sub nivelul de rezistență de 0,9780. Ultima valoare 0,9760. Asta e tot pentru astăzi, sunt Liviu Popescu și v-am prezentat principalele informații ale pieței valutare aici la ufxmarkets.com.